Paul Gămurare. Bună seara încă o dată. Diplomă, premiu special, simpatia publicului, se acordă doamnei Violeta Botezatu pentru performanță excepțională și contribuție remarcabilă în domeniul interpretarea romanței. Violeta Botezatu. Bună seara! Vă mulțumesc frumos pentru acest premiu. Vreau să spun că cu această orchestră am foarte multe amintiri, am o dragoste și un respect deosebit, pentru că, iată, în 2004, domnul Petre Neamțu, dirijorul Petre Neamțu, m-a invitat să cânt în această minunată orchestră, în calitate de copzăriță, și după mai bine de 20 de ani, sunt aici, în fața dumneavoastră, în sfârșit, cu Orchestra de Muzică Populară Folclor, dirijor Adrian Nistreanu. Vă mulțumesc frumos! Felicitări pentru întreaga activitate, pentru întregul parcurs. Să știți că este o onoare să fiu aici alături de dumneavoastră.